vieții dau lupeții tot mai tare, și blazne nicăieri șoptește blând și cunoscut, că totul e aiurare, că se împlinesc vreo 40 de ani de când am adormit sub bolovan. Stimați organizatori, doamnelor și domnilor băieți de pe dreapta parte și de aici din Vâlcea. Mă simt profund onorat să mă aflu între oameni atât de speciali și de valoroși ca dumneavoastră și mă bucur că suntem adunați sub auspiciile aceluiași ideal. La vremuri noi, oameni noi. Impune vremea de acum astfel de oameni. Și legat de acest frumos eveniment și de centenarul Marii Unii, mesajul meu către dumneavoastră este următorul. Uniți prin cuvântul lui Dumnezeu și prin cuvântul românesc vom fi mai puternici. Pentru că Dumnezeu, la noi în țară, vorbește și simte românește. Și ca să întăresc acest mesaj, am ales o poezie din volumul de versuri din Mira Inimii, volum publicat în anul 2016. O poezie al cărei titlu este Dor de țară. Cu inimile aprinse de dorul sfânt de țară, cu gând de vitejie, cu sufletul de foc, să se unească în cuget cum fus odinioară românii la un loc, ne poartă pașii țării pe piscuri de istorii, o rază ne umbrește cu amorul ei divin, coroana strălucește de lupte și de glorii, urmașilor ce vin, ne spune bravul Horea că trupul rău nu doare, când roata grea îl rupe pe amarul eșafod, durerea e aceea de mii de ori mai mare, când neamul este rob, apatic e poporul ce n-are neapărie. Supunerea e o mască cu ochii reci slăbiți și dragostea de țară în veci este călie în cei ce sunt robiți. Să fluture stindar de pe negrele morminte, eroi să învie din neguri de amintiri și martori să ne fie în vechi așezăminte la noi orânduit. Din leagănul pruncii al vostru rod va crește, hrănit cu acea sevă de albastru ideal, căci nu se teme stânca, chiar dacă ne-a lovește vijeliosul val. O singură credință în vatra milenară, un dor nebun de țară să mistuie mereu. Pe acei români ce în suflet au flori de primăvară și în gând pe Dumnezeu. Acum o a doua lucrare. Am ales să vă recit o poezie despre natură, în care găsim împletite tradițiile noastre strămoșești, datina populară. Se intitulează Tânguitul sa izvor. Tânguitul sa izvorul, cel cu sunet de caval, și mi-a zis să-i ascult dorul îngropat în al său val. Mi-a șoptit că lângă dânsul au șezut străbune cete și s-a înfrățit cu plânsul inimilor mari poete. Că bătrâne omenoase spălau rufe cu leșie, sub șopron de ramuri groase zicând doine de mânie, în acodul lui cetate, când dădea în lacuri luna, inimile înfocate se legau pe totdeauna, și flăcăi tunși la mustață, părăsiți de-a lor iubite, aveau lacrimi moi pe față și dureri nespovedite, alți umblau pe stânce sure, ca loviți de unde ochi, când le promiteau iubire neîndurătorii ochi. Și păstori cu flori de nalbe pe la gule și găitane duceau turmele lor albe la leundelor icoane
și țâjăreau duios cu harul, înnecându-te în plânsuți, neștiind că tot amarul e înțeles de tine însuți. O izvor cu unde vine, dar de mine mult ai plâns, când făcui atâta bine și câte dureri am strâns. Vă mulțumesc! Despre iubire, o să dau și eu o notă acestei teme, o să închei cu o poezie, chiar la lansarea acestui volum de versuri, pe care domnul Marcel Petru l-a intitulat, Mircea Petru l-a intitulat Copil al Toamnei, așa s-a numit în 2016, și mulțumesc pentru asta, acum iată că tot toamna, da? Avem prilejul acestui moment. Icoană și femeie. Când te-am zărit, iubito, că flori în ramuri, nume, curaj am dat simțiri și te-am cuprins de umeri, rugându-mă în sine să nu-ți întorci privirea, să văd atât de aproape zâmbind dumnezeirea. Frumoasă ca un lotus, la pieptul meu tu tremuri, de-mi pari un dulce înger venit din alte vremuri, ce în zborul său de o clipă cu aripa mă atinge. Și geniul mi-l trezește și temerea mă stinge. Când te privesc, când vine în brațe să te salg, să cânte catifeaua pe topul tău înalt, și când potrivnic șalul ți s-o lăsa pe șale, să trec cu mâna-mi tristă prin părul lung și moale. O tu, tu diamantul și crezul vieții mele, mai sfântă decât raza luminilor din stele, amorul tău mă bată și dulce e veninui. Și uite așa cu oare cu inima mea chinui. Aș vrea să-mi spună luna răsfrântă pe alee, dacă mergi doar înger și nu mai ești femeie, dacă a mea iubire în suflet îți încape, precum o stea uitată în marmura de ape, când astăzi pentru tine aș da orice, oricât, îmi vine să mă blestem că te iubesc atât, îmi vine să spun lumii că sufăr după aceea ce întruchipează în tine icoana și femeia. Părinte, s-a spus, luați adresa e-mail a mea de la domnul Petcu și îmi trimiteți 12-14 poezii, le public în numărul ăsta acum, care da, încărbuie. Da, portret, da, să rămână. Dar și o fotografie. Și o fotografie, să rămână. Da, repede, repede, că trebuie să terminăm. Nu credeți că degeaba distinși confrați, iubiți condiscipori. Trăiască nația, sus cu ea! Vă vorbește Bejenarul Constantin, Tulcean vechi și bun creștin, cei drept amator, de fapt profesionist de vincălin, gura, respectiv vocea, ca să-l întrețin cu buchetul lui divin. Urarea mea din saltire, sănătate, fericire, arhanghel, heruvim și lucefer, în privirea tuturor participanților de astăzi la această divinisimă sărbătoare, dialoguri lirice la Dunăre și de ce nu și la Mare, după Tulcea, partea deltei, degetul lui Dumnezeu, cum am spus eu, urmează Surina. Luați-o ca pe o sugestie viitoare. Invitație. Și nu-i problemă. Acum, după ce o să fac o intervenție în limba latină, recitând din Carmina Burana, Dimirar, Ceceri, Bibacus, Dominatur, Imefebus, Iluitet, Miran, Dapatur, Sor Salutis et Virtutis, Mitinum, Contraria, Est Affectus et Defectus, Semper in Angaria, Hac in Cora, Sine Mora, Cor de Pulsum Tangite, Quod per Sortem Sternit Fortem, Mecum omnis plangite. Nu e nevoie să vă traduc pentru că sunt printre literați, dar o să vă reamintesc cum încheie Eco, Umberto, il nome de la Roda, numele trandafirului, stat Roda Pristina nomine, nomina nuda tenemus. Nu, domnul profesor. Și acum câteva poeme. In Memoriam sunt primele două, publicate recent în revista Poema, și de asta nu le știu pe de rost, pe din afară, cum ar spune Marian Zorcea. In Memoriam
Ioanid Romanescu. Balada trompetei de aur. Trompeta lui nu era oarecare, ci era fermecată. O trompetă de aur și atunci când cânta, se clătina legăna ca o femeie goală prin fum, cântecul ei de sirenă albastră, auzindu-se pentru prieteni și acum. In memoriam Adrian Păunescu, chiar zilele acestea se împlinesc 8 ani de când a intrat în nemurire. Cine privește, sunt convins, la ora aceasta pe noi, pe liricarii de aici, de la partea zemnei degetului lui Dumnezeu, cum am supranumit cea eu. Balada lui Păun cel Mare. Păun cel Mare în pauze îngropase și un câine avea drept pe șnică pătâi, căci lumânările sunt prea miloase și plâng până se schimbă în gutui și în lămâi. Nimic nu dovedeam sicriu prezența celui ce spune da sau nu. Doamnei cu coasa ai motivat absența cancerul regelui Ubu și se făcu că de cu seară. Pe cel mai trist pat de spital, Păun îl Mare, când spre zori să moară, visând în taină versul ideal. Și cu atâtul mâinile voastre, am să mai spun câteva cuvinte înainte de a vă recita un poem din Charles Baudelaire în traducere proprie, coincidență față și eu am aceleași inițiale. Ce vezi, mă repedat Charles Baudelaire, deci o să-mi permit, dar după ce o să vă spun marea mea bucurie de astăzi, constă în faptul că l-am cunoscut pe Vasile Mandric, care a fost prieten cu Ligă Terzea, marele meu prieten cu care am ucenicit la hebdomadarul Cronicarul, al cărui patron și ziarist de excepție, ziarist de talie națională, se află printre noi, George Șeitan, și vă rog să-l aplaudați. El ne-a și plătit pe vremea aceea, să știți că luam bani frumoși, eu lucram, eram inspector de stat cinematografic la întreprinderea județeană Tulcea și Ligă Terzea, încă nu ajunsese la Sulina, sau venise de la Sulina, nu mai știu, dar lună de lună să știți că luam bani frumoși. Băi, și se stătea la coadă atunci când se vedea ziarul. Ce să mai vorbim? M-am adus aminte de asemenea că sunt prieten de revistă, de pagină cu poetul Valeriu Valecvi, pe care l-a debutat Nicolae Motoc în revista Comis. O prezentare, așa după cum merita, poezia domniei sale. Și acum traducerea mea din Charles Baudelaire. Femeia lângă mine se zvârcolea să-l bate ca semenul unui șarpe, zvârlit pe un jăratec, și frământându-și sânii molatici și barbari din gura ei de pragă rosti dulceag și rar. Am coase moi și ne le-am tăine ca știință de-a pierde în orice clipă vă împată o conștiință. Bărbații vin la mine cu zâmbet de copii, ale în orice durere pe sânii mei zglobii. Și pentru acela care mă vede odată goală, sunt cer, sunt soare, lună și liniște astrală. În voluptăți atât de pricepută sunt, când pe un bărbat în brațe îl strâng și îl frământ, sau când îmi dărui sânii să-i muște sau să-i sugă, timidă sau lascivă, puternică sau slugă. Când patul care geme din îmbrățișeri feline, toți dumnezeii lumii s-ar pierde pentru mine. Și în sfârșit acest poem, Balada scriitorilor stelați, comparaților mei de la Steaua Dobrogei. În călătoria noastră prin destin avem nevoie de ei ca de aer. Aer înmerismat cu iz de tămâie, creștin. Existența lor șarviste ne distanțează din fatoare, ipocrizie, ură și însingurare. Versurile lor sunt stări de veche ale făpturii modelatoare în adâncurile noastre solare, unde este mereu ceva de reconstruit pentru împlinirea liturgică, nu-i așa, părinte, a verbului nemărginit. Prin creația lor ne simțim mai aproape de fericire și absolut, când calea urmează treptele iubirii de oameni, libertate, adevăr și frumos, devenirea noastră dobândind sensul sugerat de Luceafărul, rasodia română, coroana infinitului, ale profesiilor noștri naționali, Eminescu, Enescu, Brâncuș, trăiască nația, sus cu ea!